Eu sunt ca mine, nu mă iau după vreo modă. Am o problemă, mi-a rupt creierii o blondă. Ah, ce-mi place, are forme apetisante. Blonda livrează păcate după păcate. Când văd o blondă mă iau un fior pe spate. Dintr-o privire ochii pe nerăsuflate. Recunosc că mi-asum păcatele. Toată viața o să-mi placă curvele.